Hey guys, bine ați venit la un nou clip. Astăzi, după cum ați zis și sunteți de lucru, vreau să fac colecția mea de machiaje. Bun, am repetat acest video de 3 ori pentru că m-au întrerupt frații mei și asta e enervant. În fine, n-am mai postat de foarte mult timp deoarece suntem în carantină, nu mai mergem la școală și ar trebui să-mi recuperez tot. În fine, nu contează. Eu machiajele mele îl țin în acest pormoneu roz cu sclipici din Irlanda. Alte detalii nu mai dau. Și îmi place foarte mult. Este deschis, da? În fine, mai am câteva machiaje pe care mi le-a adus sora mea din Irlanda și vreau să vi le arăt în continuare. Bun, este acest highlighter sau highlighter, da? Care mi-e place foarte mult. Stați un pic să-l deschid. Are această oglindă și este nuanța asta de sclipici și are două inimi aici și îmi place foarte mult. La Dor este highlighterul meu preferat. În fine, următoarele două lucruri sunt aceste lipstick-uri, budausuri. Unul este nuanța asta de roz, care miroase a bomboane și îmi place foarte mult. Este de la firma Essence, nu știu. Și mai am același, nu chiar același gloss, nuanță diferită de la aceeași firmă. Acesta miroase a ciocolată. Da, așa este. Dați-vă să vă arăt acum și nuanța de la aceasta. Uitați aici. Uitați că nu știu care e a doua aici. Da, aceasta. În fine, următorul lucru este această paletă de machiaje care a costat 6 euro. Da? Și are aceste nuanțe, aproape sunt toate roz, nu aproape chiar sunt toate roz. Avem Love Hearts, Baby, nu știu să pronunț în engleză, dar nu contează. Avem Kiss Me, XOXO. Acesta și ei ador, uitați aici. Deci, nu pot să cred. Hey Mo, e foarte frumoasă. Această paletă o ador. Tot din Irlanda este. Și bineînțeles că o să vă întrebați cu ce mă dau eu, adică cu ce. Uitați, înainte sunt aici toate nuanțele. O să vă întrebați toți cu ce mă dau, adică, cum să vă spun eu, cu ce pensule mă dau. Mă dau cu aceste pensule pe care le ador. Haideți să vă arăt una mai detaliat. Este așa, are cu apă și cu sclipici. Deci, efectiv le ador. Pe acestea le-am luat din România, din Sensei. Bine la sora mea. Sensei, nu știu. Și cu aceasta mă dau cu eyeliner. Adică, dacă o să fac așa. Și mă dau cu eyeliner. O să fac într-o zi tutorial de make-up. Cum mă machiază. Se mai întâmplă. Așa, deci aceasta și aceasta. Sunt 4 pensule. Erau mai multe, dar cred că păstra și eu. Deci le ador. Bine, haideți să trecem și cu ceea ce este în acest pormoneu. Asta scoatem. Așa. Am... Pe bune? Și tu, că am avut clip și nu vreau să fiu în pauză. Oh, Doamne, iar a intrat sora mea peste mine și nu pot să iau videoclipul de la capăt. Haide, vină. Bună! Acum du-te. Haide. Ești. Am acest... Hai, odată. Am acest ruj mat de la L'Oreal. Are această nuanță. Îmi place foarte mult acest ruj pentru că... Da, îmi place foarte mult. Și aceste două, uitați, cu aceste două câteodată mă dau. Pentru că se potrivesc. În fine. Următorul ruj și preferatul meu, cel mai preferat, este acest ruj mauve de la Victoria's Secret, nu știu. Și are această nuanță de mauve. Și mai des folosesc aceste două. Mult mai des decât cele două. Bine, mă machiez în urmă la evenimente.
În continuare am acest strugurel de buze pentru că mie mi se usucă foarte des buzele. Bun, este de la Nivea, l-am luat pe acesta din Oșan și a costat 23 de lei. Și știu prețul și de la rujul ăsta pe care am dat, cred că 54 de lei, nu știu bine sigur, dar în jur de 51 de lei. La acesta nu le știu prețul, dar știu bine că asta au fost 20 și 25 de lei sau 30 chiar, nu știu bine. Mai am acest rimel de la Next Volume, mascara. Îmi place foarte mult, este foarte ușor de deschis și îmi place extrem de mult sac muscat pentru că nu l-am mai folosit de mult. Și acesta a fost în jur de 30 și un pic de lei. Următorul lucru, tot de la Volume Mascara, pentru că de acolo mi-au eu rimelul cel mai des, este acest rimel mov. Nu prea se vede pe cameră că e mov. Acesta tot așa în jur de 30-40 de lei, nu știu sigur, pentru că le am de foarte mult timp. Mai am încă un rimel, nu știu dacă e de la aceeași gamă, da, tot de la Mascara. V-am zis că de acolo mi-au rimelele, etc. Acesta a fost, știu bine că a fost 50 de lei. L-am luat de la mall, de la Parley și îmi place foarte mult acest rimel. În continuare mai am acest ruj, nu știu de la ce gamă e, dar știu că e nuanța 540. Da, este așa, este o culoare palidă, nu prea mă dau eu chiar la... Bine, așa este. E cam roz pentru buzele mele. În fine. Da. În fine, următorul roz este de la MAC, din gama Hello Kitty. Bine, nu prea mai este. Stă pe aici. Deci miroase a scorțișoară, efectiv a scorțișoară. Și mai am din gama rujuri acest strugurel de buze pe care l-am de la prietena mea Irina. Miroase a Irina. Așa, îmi place foarte mult. Îl ador. Aceste două sunt strugurele mele preferate. Și mai am decât 2 sau 3, 4 chestii. Aceste creioane de buze pe care îmi plac. Acesta este de la Levers. Acesta este tot de la Levers, tot XXL. Acesta este de la True Lips și acesta chiar nu știu. Da, acum o să le pun la loc, da? Deci să facem această paletă și mai sunt niște sclipiceri pe aici, de asta nu sunt machiaj. Deci am o paletă, aceste lipstick-uri, aceste rujuri și acest highlighter, aceste rimeluri, aceste creioane și aceste pensule. Și pentru final mai am un giveaway, nu chiar un giveaway, un fel de concurs. Am aceste două brelocuri, sper să vă placă foarte mult. Unul este cu bufniță, bine, o să nu știu. Asta este cu bufniță și asta este cu pisicuță. Tot ce trebuie să faceți este să scrieți hashtag Alina și eu o să aleg dintre toți de acolo. Da, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să lăsați și un like, și un subscribe, și un share să vadă cei mai mulți prieteni ai voștri. Da, eu am fost Alina și ne revedem data viitoare. Bye!